Ordinea efectuării operațiilor. Matema, o fetiță curioasă, stătea în fața unui șir lung de operații. Era un haos total. De unde să înceapă? 3 plus 5 ori 2 minus 4 împărțit la 2. Nu știa pe cine să asculte mai întâi. Dar exista o regulă clară, a oftat Matema, un fel de hartă secretă pentru a ști cine începe și cine termină. Deodată, o lumină caldă a apărut chiar din semnul egal la capătul exercițiului. Din lumină a pășit înțeleptul profesor Ordinarium, cu o togă impresionantă. Bună, micuță Matema! Sunt aici să-ți arăt ordinea de fier a calculelor. În tărâmul calculelor, a spus profesorul, înmulțirea și împărțirea sunt vipurile. Ei sunt puterea, iar domnul înmulțitium și doamna împărțitium merg întotdeauna primii, de la stânga la dreapta. Matema i-a privit pe domnul înmulțitium și pe doamna împărțitium cum zburau prin exercițiul cel vechi. Erau rapizi și energici, rezolvând problemele pe rând ca niște atleți la o cursă importantă. Apoi, a continuat profesorul Ordinarium, urmează fratele Plus și sora Minus. Ei sunt echipa prietenoasă care adună și scad ceea ce a rămas, tot de la stânga la dreapta. Ei termină treaba cu grijă. Fratele Plus și sora Minus nu se grăbeau, dar erau foarte meticuloși. Ei știau că munca lor era la fel de importantă, dar venea la momentul potrivit după ce vipurile terminaseră. Să încercăm, a spus Matema entuziasmată. S-a așezat în fața unui nou exercițiu. 8 împărțit la 4 plus 7 ori 3 este egal prima împărțirea, apoi înmulțirea. După ce domnul înmulțitium și doamna împărțitium și-au făcut magia, a venit rândul ei, adunarea. 2 plus 21 egal 23. Am reușit, a strigat Matema. Ordinea de fier funcționa perfect. Acum Matema știa secretul. Înțeleptul profesor Ordinarium a zâmbit, știind că ea va folosi ordinea de fier de fiecare dată, întâi înmulțirea și împărțirea, apoi adunarea și scăderea, întotdeauna de la stânga la dreapta. Așa se face ordine în haosul calculelor.